Salut! Noroc. Vreau o tunsoare. Sigur, nu-i problem. Ai făcut vreo programare? Nu, deloc. Dar sunt aici. Păi și ai venit încă doar așa ca să îmi zici? Am venit să mă tund. Și tu o faci. Auzi să moară mama, nu vrei mă să-ți dau din craci? Vreau să mă tunzi. Că ești frizer. Cracii tăi nu-mi plac, că sigur au păr pe el. Pe ele, Pe care? pe măta mare. Haide, ieși afară, că n-am chef de zile amare. Îți dau vreo 10 lei peste cât face tunsoarea. Îți dau eu 10 lei, doar să pleci să te văd valea. Bă, ce mă enervezi, zici că vrei să mori sărac. Eu îți dau de muncă și tu refuzi că ești ocupat. Am un om pe scaun și încă 2 care mă așteaptă, 3 sunt la intrare și încă 4 la mansardă. Tund o săptămână, n-am băut un pic de apă și acum apar și tu? Vreau doar tunsoarea un pic scurtată. Îți scurtez eu 2 palme dacă nu pleci mai rapid. Bine, hai că plec, dar nu mă întorc, atât îți zic. Auzi nici după domnul ăsta? 10 minute? Bine, am ieșit. Dumnezeu să te ajute. Bă, da,